Chiar să stăm de vorbă și cu medicul nostru, dermatolog. Bună dimineața din nou, doamnă. Eu, în primul rând, aș vrea să întreb, nu am avut probleme cu coșurile. Până păi la 16 ani, abia acum o să încep. Am 23 de ani. Din fericire, doar un sfert dintre persoanele aflate la pubertate încep să facă acne. Asta nu înseamnă însă, din păcate, că un sfert nu rămân cu acne toată viața din ei și, pe de altă parte, nu înseamnă că este vreo vârstă scutită de acest risc. Deci toate modificările hormonale din cursul vieții, sarcinile, tratamentele contraceptive, tratamentele pentru alte boli, de exemplu pentru TBC sau pentru boli hormonale, se pot lăsa ca efecte adverse cu acne. De asemenea, perioadele delicate de premenopauză, de menopauză, se pot lăsa cu acne. Asta nu înseamnă că e ceva dramatic, iar paradoxul acestor tratamente pomenite și mai devreme este faptul că medicina acceptă tratamente foarte dure și foarte invazive pentru o problemă care nu este o problemă de sănătate. Pentru că toată lumea se ferește de pacienții cu acne, consideră că au cine știe ce stafilococ sau cine știe ce boală îngrozitoare, lucru perfect neadevărat. Deci nu are nicio legătură nici cu igiena, nici cu vreo contaminare. Acești pacienți sunt persoane absolut normale, sănătoase și obișnuite. N-am murit și nici o să murim din cauza coșurilor. Absolut nimeni nu o să moară dintr-un coș. Deci nu are nicio legătură cu un stafilococ? Absolut nicio legătură. Testele care s-au făcut, inclusiv teste de tip biopsie, adică nu numai simplu examen bacteriologic, au arătat că dacă iei o probă de pe vârful nasului sau iei o probă de pe cotul aceluiași pacient, o să găsești aceeași floră microbiană. Ea este o floră saprofită care ajută organismul să lupte cu factorii patogeni. Faptul că în anumite condiții hormonale, pe zonele care prezintă receptori, iar receptorii sunt genetici, deci noi ne naștem cu harta coșurilor, ca să spun așa, care este gata scrisă. Momentul și locul apariției deja pe această hartă țin însă de aceste fracții hormonale. Ca atare, pacientul, în momentul în care se confruntă cu această problemă, în primul rând trebuie să se adreseze serviciului de cosmetică, pentru că umblatul cu mâinile murdare pe față și zgâncilitul autosuficient în oglindă sau deasupra unei oale cu mușețel fiert nu ne va face niciun bine. Abia atunci riscăm să ne contaminăm nepotrivit. Leacurile băbești nu sunt bune și ne mai trezim și cu vase spoarte pe lângă nas sau pe lângă ochi de la atâta exces de abur. În al doilea rând, uscăm fața agresiv, deci avem paciente care au venit efectiv iritate și iridate și uscate din încercarea de a reduce acne, au folosit tot felul de loțiuni spiritoase, de loțiuni cu acetonă, cu camfor, cu tenir, ce două ne secunde, mai trece. Vreau să întreb pe Iuliana dacă în perioada în care a avut probleme cu acnea s-a folosit de leacurile băbești. Am auzit eu atunci că e bun săpunul cu sulf și m-am spălat intens cu săpunul cu sulf. Mi s-au uscat foarte și tare fața. Și nu ți-a adunat cojițele de pe față? Da, am început să mă cojesc, am zis nu e bun asta. Am încercat o mască sau nu știu ce tratament cu argilă. La fel, îmi puneam argilă în apă să se moaie, să mi-o pun pe față, nu se. Și rezultatul este deshidratarea și ridurile precoce, nu tratamentul acnei. Din păcate pentru noi. Deci, în primul rând, trebuie să se adreseze unei cosmeticiene cu experiență, după care, dacă la o lună, două, rezultatele nu sunt satisfăcătoare, adică prezentăm leziuni noi, atunci ne adresăm dermatologului. Dermatologul va evalua dacă este cazul unor analize, inclusiv cele hormonale, inclusiv cele microbiologice. În cazul în care acesta va constata că este nevoie de un tratament mai agresiv, fie el pe cale internă, fie el pe cale externă, o să fac o schemă de tratament. Din păcate, oamenii trebuie să înțeleagă, sunt scheme lungi. Deci nu există acne vindecată conform reclamelor din anumite produse cosmetice într-o săptămână, în 10 zile sau în câteva zile. Așa ceva nu există. În general, schemele de tratament se întind pe luni, uneori dacă stimulul persistă pe ani de zile. Iar în al doilea rând, la fel de important este managementul cicatricilor. Pentru că, din păcate, o mare parte din pacienții care nu au avut forme îngrozitoare de acne rămân cu semne toată viața. Aceasta face ca îngrijirea să fie foarte importantă. Deci, mai bine
să te abții decât să faci ceva rău și să rămâi cu semne o perioadă lungă de timp sau să semne de care nu mai poți scăpa. Poți scăpa, dar tratamentele sunt lungi, costisitoare și din păcate nu sunt accesibile oricui, pentru că nu sunt o categorie de tratamente cu cremă. Se folosesc ședințe lungi de lasere combinate cu filere, ceea ce duce la prețuri mari în funcție de gravitatea semnelor și de întinderea lor. Și mai ales în luni de zile până când rezultatele apar. Deci nu e ca atunci când usuci un coș, că îl dai cu nu știu ce loțiune în 3 zile. Iuliana, dar tu cum ai scăpat de acne? Cu vârsta. Cu vârsta, da, odată ce am înaintat în vârstă, am ajuns la o anumită vârstă și nu am mai avut coșuri. Pentru că mă uită la tenul tău și... Nu ai cicatrici. Nu am cicatrici. Și că se uită la mine. Vezi la tele, vezi că e zicoare ce vrea să spună. Mă uit la tenul tău și mă îndrăgostesc de tine. Eram sigură că o să spui ceva ce n-are nicio legătură cu tema. Adică așa că îți place de Iuliana foarte mult. Știam asta. Normal, mai ales în fiecare din asta când vine cu rubrica ei aici la Star Matinal, cum să nu. Bun, deci, știi ce mă deranjează pe mine foarte tare? Că am văzut prin ziare, peste tot, ai văzut-o pe nu știu ce vedetă, că e plină de coșuri, de bube, de... nu știu, se aruncă cu pietre niște persoane care, săracele, da, au o problemă cu tenul și atât, nu trebuie să le faci ou și cu oțet pentru că au niște probleme normal cu tenul. Adică mi se pare foarte penibil. Păi chiar citeam și despre Oana Ionită Mititica, de n-au dat-o prin toate ziarele care probleme cu tenul și a afirmat la un moment dat că i-au dispărut acele, mă rog, coșuri. Acnea a dispărut în momentul în care a rămas însărcinată. Este chiar, foarte adevărat. Da? Este adevărat. Mai mult de jumătate din leziunile de tip acne dispar spontan cu prima sarcină și este ca la loto. Deci nu o să știi niciodată care este fericita în care situația se rezolvă imediat cu o simplă sarcină sau care este mai puțin fericita persoană care va avea luni de zile de tratamente. Și începusem să vă spun că pare un paradox apropo de ce zicea fata, că accepți tratamente cu efecte adverse, cu riscuri și cu prețuri în ceea ce privește sănătatea pentru o leziune care de fapt nu este boală. Toată problema a plecat de la faptul că pacienții psihizează această problemă. Deci puțină lume are această tărie de caracter și această voință să nu se lase influențată în viața emoțională și în dezvoltarea psihică de coșuri, bube, semne și așa mai departe. Din nefericire, marea majoritate a adolescenților o consideră o problemă importantă, suferă, se izolează social și nu au o dezvoltare psihică și socială corespunzătoare cu vârsta lor. Mai ales că, din păcate, acum există foarte multe moduri de a putea să-ți petrești timpul în casă, în fața inclusiv a televizorului, a calculatorului, și dacă mai ai și niște coșuri și dorești să te izolezi, nu te mai scoate nimeni de acolo. Lucru foarte rău, pentru că trebuie să știți că acnea se rezolvă uneori inclusiv prin sport. Deci mișcarea, efortul fizic este unul din factorii cei mai importanți. Interesant. Care pot să vindece acnea gratis fără niciun fel de cheltuială și fără niciun fel de efect advers. Mai mult decât atât, pacienții trebuie să știe că mâncarea adolescenților preferată de tip fast food este unul din cei mai mari criminali în ceea ce privește apariția acnei. Și băuturile deci acidulate, hormonii, acelea, periculoase. Mai ales cele cofeinate. Deci mai puțin acidulate, cât mai ales cele bogate în cofeină. Și ciocolata, nu? Da, de tipul băuturi energizante, cafele, nesuri, produse tip Coca-Cola și așa mai departe, pot induce în cantități prea mari apariția de acne. Ori dacă stai în fața calculatorului și întinzi mâna după felia de pizza sau după hamburger, că nici măcar nu te mai duci să-ți faci cumpărăturile, mâine vei avea 3 coșuri noi cu siguranță. Dacă mai rămâi și sedentar și stresat, poi mâine vei avea 5 coșuri noi. Deci soluția este ieșiți din casă, soluția faceți este să nu sport. Avem coșuri. Nu coșurilor, nu hamburgerul. Never say never. Știi ce zic? Rezolva o parte din problemă. Vă mulțumim foarte mult că ați fost prezent la noi în platoul Star Matinal. Doamna Viviana Iordache. Noi mergem mai departe.